10 ani de true crime și încă nu am vorbit despre o gheișă care s-a plimbat cu măciuca iubitului ei în buzunar vreo câteva zile după ce l-a ucis cu sânge rece. Salutare, fan true crime, azi e zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminal pe care am putut să-i găsesc vreodată. Ne ducem, bineînțeles, în Japonia. Doamne, mi-era dor de Japonia, mai ales când vine vorba de cele mai morbide cazuri de true crime. Și mă gândesc că deja ați auzit ce am zis din intro și ați citit titlul, deci știți ce vă așteaptă, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Dacă veți vrea vreodată să vizitați Japonia, cu siguranță o să auziți de termenul geisha. Dacă nu, probabil ați auzit deja. Practic este o femeie specializată în arta japoneză, dans, muzică foarte rafinată, foarte elegantă și este un simbol al Japoniei. Dar un lucru despre această industrie este că multe dintre ele ajung să lucreze ca prostituate și să întrețină clienți, să lase clienții să profite de ele. Asta dacă ai un rang mai jos decât o geisha. Ca să ajungi să fii geisha, trebuie să treci printr-un training foarte intens de la o vârstă foarte fragedă. Dar dacă ești o geisha, jet pe jet, acolo sus pe tron, este mai mult vorba de divertisment, să te îmbraci frumos, să cânti, să dansezi și știi tu, să se uite bărbații la tine și să te plătească. Ceea ce vreau eu să zic este că părinții, mai ales pe vremea geishelor, că acum nu este atât de des întâlnit, nu voiau acest job pentru fiicele lor, ok? Astăzi vorbim, după cum bine știți, despre o geisha criminală. Numele ei este Sada Abe și s-a născut în anul 1905 în Tokyo. Inițial erau 8 frați, doar că pe vremea aia copiii mureau pe capete și așa au ajuns să rămână doar 4 frați, Sada fiind cea mai tânără. Și pentru că era cea mai mică dintre toți, era și favorita părinților, mai pe românește era pupată în fund 24 din 7, putea să chiulească de la școală și să facă ce vrea ea. Și dacă ați mai auzit cazuri din Japonia, pe acest canal cel puțin am mai vorbit despre chestia asta, educația în Japonia este foarte, foarte strictă, părinții au foarte mari așteptări de la copiii lor. Așa că să vezi lucrul ăsta prin anii 1920 nu prea era întâlnit. Sada noastră a început să-și creeze o pasiune pentru geishe, tot ceea ce înseamnă să fii geisha. Și ideea este că tu, dacă vrei să intri în această industrie, să-i spunem așa, trebuie să începi să înveți despre tot ceea ce înseamnă de la vârsta de 6-7 anișori. Fata noastră avea vreo 13-14 ani deja. Deci era doar pur și simplu pasionată. Anii trec și fata noastră putea să facă absolut orice, ok? Avea frâu liber la tot ceea ce voia, se plimba prin oraș și a început să își petreacă timpul cu un anturaj extraordinar de dubios, cu băieți mult mai în vârstă decât ea și la vârsta de 14 ani a ajuns să fie agresată intim de unul din băieții din acel grup. Inițial părinții erau foarte îngrijorați, voiau să facă dreptate pentru fiica lor, însă în punctul ăsta s-au cam săturat de rebeliunea ei și după vreo lună, două, după ce au pupat-o în fund în continuare, da, fiica mea liniștită, o să-l băgăm pe monstrul ăsta după gratii, tatăl ei și-a dat seama că nu prea mai vrea să aibă grijă de ea și s-a gândit, știi ceva? Te trimit la o casă de geishe. Ideea este că dacă tu nu te duci la acele case de geishe de la vârsta de 6-7 anișori, da, ca să ajungi să fii mare geisha și intri de la vârsta de 13-14 ani, poate și mai târziu, nu ai nicio șansă să ajungi acolo sus și vei sta la rangurile cele joase, adică să fii folosită pe post de prostituată. Așa că tatăl ei, conștient după ce fiica lui a fost agresată intim, a dus-o la această casă să se asigure că în continuare bărbații vor profita de ea. Au abandonat-o. Au spus că este irresponsabilă și că este complet vina ei. Totuși, Sada a sperat că va deveni această geisha iubită de bărbați, va primi iubire în viața ei și va fi această femeie foarte elegantă și finuță. Și deși trecea prin acest training, prin aceste lecții de muzică și dans, ea a ajuns să fie o pradă pentru bărbații care veneau acolo, pentru clienții care veneau să le vadă pe acele femei. Sada a fost forțată să fie un divertisment pentru clienți timp de 5 ani de zile, până să ajungă să se îmbolnăvească de sifilis. Sifilis este o boală cu transmitere sexuală și prin perioada aceea nu avea niciun tratament. Suntem prin anii 1930. Tratamentul pentru sifilis s-a descoperit în 1943. Așa că, având această boală, a reușit să scape din acea casă de geishe și a început să lucreze la o altă casă de geishe, doar că de data asta ca și chelneriță. Efectiv, era cea care servea clienții la masă. Acolo
Acolo era tratată oribil și a încercat să fugă de nenumărate ori, dar de fiecare dată era prinsă și adusă înapoi și a stat la acea casă de gheișe 2 ani de zile. În anul 1932 a ajuns să lucreze din nou ca prostituată la o a treia casă de gheișe, iar 2 ani mai târziu Sada a fost arestată pentru că, ce să vedeți, această casă nu avea toate actele în regulă și ce făceau ei acolo era cam ilegal. Casa Hara, un bărbat care era printre deținătorii acelor case, a ajutat-o să iasă din închisoare și, drept mulțumire, Sada s-a culcat cu el. De atunci a devenit amanta lui și noapte de noapte făceau dulce dragoste. Așa această femeie a început să observe cum iubește să fie foarte violentă în pat. Problema este că pentru casa Hara, această femeie era doar o amantă bună la pat, dar pentru ea era pentru prima dată în viață când simțea mângâierea unui bărbat, vorbe dulci și dragoste pasională. Efectiv a început să devină obsedată de casa Hara și i-a cerut să se despartă de nevasta lui, să divorțeze. Ia-mă pe mine de nevastă eu o să-ți dau toată iubirea din lumea asta și o să mă culc cu tine seară de seară. Bineînțeles că asta nu s-a întâmplat și în loc ca acest bărbat să o lase pe Sada să plece, du-te femeia mea, nu mai suntem împreună, nu mai vreau să mă culc cu tine, a ținut-o pe post de sclavă. Efectiv a zis, știi ceva, tu o să rămâi în continuare amanta mea, nu o să mă despart de nevasta mea și ești obligată să te culci cu mine, și efectiv o ținea acolo cu forța. Așa Sada a ajuns să fie din nou și din nou folosită pentru a nu știu câta oară în viața ei. 2 ani de zile a fost ținută prizonieră de acest bărbat și după a reușit să fugă într-un alt oraș și să se angajeze la un restaurant din nou ca chelneriță. Acolo l-a întâlnit pe Goro, un bancher și un profesor. Goro era un bărbat cu capul pe umeri. Singura lui problemă era că nu era atât de arătos, dar hei, avea un suflet foarte, foarte mare și s-au îndrăgostit. Singura problemă era că restaurantul avea o regulă strictă, fără relații între muncitori și clienți. Nu am reușit să găsesc ce fel de restaurant era. Mă gândesc că era un restaurant ăsta mai high-end, pentru că la ce mec te duci tu și e vreo regulă în care zice, știi ceva, tu ca muncitor nu poți să te întâlnești cu Gheorghiță care vine să-și ia un Big Mac. Relația lor a fost ținută secretă și într-un final Sada a avut destulă încredere în Goro încât să-i spună că are sifilis și era speriată că acest bărbat o va părăsi. Însă ce a făcut omul nostru? Timp de câteva luni de zile a trimis-o la un centru de relaxare în speranța că se va vindeca de această boală. Țin să vă spun, pe atunci oamenii încă nu știau ce reprezintă această boală, ok? A și împins-o de la spate să-și deschidă un restaurant propriu, dar avea nevoie de un mentor. Așa că i-a propus să se ducă la un restaurant care a fost deschis de o persoană și această persoană să îi fie mentor. Goro a spus, o să-ți plătesc pentru absolut tot, vreau să ai inițiativă în această viață și să ai ceva care este al tău. Goro părea un bărbat cu capul pe umeri și, sincer, singurul bărbat pe 2 picioare din acest caz, dar această femeie a fost abandonată și tratată ca jegul de sub unghii de atâtea ori încât nu putea să vadă lucrul ăsta, nu putea să vadă ce bărbat are în fața ei. Sada a ajuns la acest restaurant să-și găsească un mentor. Numele lui era Ishida și era un bărbat de 42 de ani care a început de jos și acum deținea acest restaurant. Mentorul perfect. Ishida era și un bărbat foarte arătos, ok? Problema este că după ce Sada a început să lucreze acolo și a dat seama că nu Ishida este șeful restaurantului, ci soția lui. El, în schimb, era un pervers care iubea să își bată joc de femei, dar era foarte, foarte fermecător, ok? Se dădea la Sada din prima zi în care a început să lucreze acolo și a zis, hei, viața mea, dacă te culci cu mine o să te învăț eu de toate, ok? O să te învăț de toate, stai liniștită, îți deschizi tu propriul restaurant într-o zi. Inițial nu voia să se culce cu el pentru că First of all are o soție care este șefa acestui restaurant și să nu uităm de Goro, care încă este într-o relație cu el, doar că acum s-a mutat într-un alt oraș ca să găsească acest mentor și să-și deschidă un restaurant. Săraca nu prea a avut de ales, a declarat ani mai târziu că ea a fost fermecată de acest bărbat foarte arătos și au început să se culce și să facă dragoste nebună și efectiv femeia mea s-a îndrăgostit de Ishida. Deși era un nesimțit, era un arătos. Problema care este că dragostea lor nebună din pat a început să devină din ce în ce mai violentă și cu cât era mai violentă, cu atât Sada se distra mai tare și realiza că e obsedată de Ishida. Au început să se culce noapte de noapte în camere de hotel, în camere de motel, se duceau, se plimbau, erau amanții perfecți, să zicem așa, și la un moment dat ea i-a și cerut lui Ishida să fugă împreună cu ea. Ce a făcut Ishida? A închiriat o altă cameră de motel. Inițial trebuiau să petreacă împreună o singură noapte. Dintr-o noapte s-a transformat în două. Din 2 nopți, o săptămână, dintr-o săptămână 2. Efectiv 2 săptămâni oamenii ăștia și-au petrecut zi și noapte împreună. Dragoste nebună.
Dragoste nebună când vă zic strâns de gât, mâini lipite de perete, legate, cuțite, tot felul vă puteți imagina. Nu vreau să intru în prea multe detalii cu toate lucrurile astea, dar Sada era ferm convinsă că Ishida va fugi cu ea în lume. Și ce să vedeți, după 2 săptămâni s-au întors înapoi la restaurant și Ishida s-a întors la soția lui. S-a dus la omul ăsta și l-a implorat, s-a pus în genunchi în fața lui. Trebuie să te desparți de nevasta ta, căsătorește-te cu mine. O să-ți ofer tot ceea ce am mai bun pe lumea asta. Ce a făcut Ishida, bineînțeles că nu s-a despărțit de nevasta lui și, da, în continuare profita de corpul acestei femei, pentru că pentru el nu era dragoste, da, ok, îi plăcea foarte mult să se culce cu ea, dar el rămânea cu soția lui. Sada a început să bea foarte mult, să fie nervoasă și să își facă și un plan de răzbunare. Și într-o seară s-a uitat la un film cu o gheișă care, țineți minte, ea în sinea ei se credea o gheișă, ok, a trecut prin tot trainingul, se comporta ca o gheișă, chiar dacă nu era recunoscută neapărat în această industrie ca a fi o gheișă, dar na. Ea se uita la foarte multe filme în acea perioadă și a văzut acest film cu această gheișă care și-a înjunghiat iubitul, pentru că dacă eu nu pot să-l am, nicio altă femeie nu poate. A doua zi, Sada s-a dus, a luat un cuțit de bucătărie și s-a dus la Ishida și i l-a pus la gât. Doar că Ishida nu era prea panicat pentru că ei făceau lucrul ăsta non-stop când se culcau unul cu celălalt. Sada s-a uitat în ochii lui cu cuțitul la gât și i-a spus să nu te mai prind că te uiți la vreo altă femeie vreodată. Ishida s-a excitat, i-a dat cuțitul la o parte și a dus-o într-o cameră de motel ca să facă dragoste nebună. Era un joc pentru el, ok? Omul meu nu s-a gândit niciodată că această femeie minionă, îmbrăcată atât de elegant și cu această voce foarte subțirică, poate să îi facă ceva. După ce au ajuns în pat, au pus cuțitul deoparte pe noptieră și oamenii mei au scos cordonul de la kimono și au început să se strângă de gât unul pe celălalt. Era un joc pentru ei, ok? Și au satisfăcut plăcerile. După care Ishida a adormit. Următorul lucru pe care l-a făcut Sada, a luat cordonul, i l-a pus în jurul gâtului și a strâns cât a putut ea de tare. S-a uitat la fața lui până a devenit încetul cu încetul albastră și până și-a dat ultima suflare. După care s-a întins către noptieră, a luat cuțitul de bucătărie și, dezbrăcată lângă corpul acestui bărbat, a început să îi taie organul genital jos. După care a luat-o cu mare grijă și a pus-o în această revistă. A împăturit-o frumos, ca nu cumva să o rupă, ok? Era foarte, foarte sensibilă. După care s-a îmbrăcat înapoi cu kimonoul ei și a pus suvenirul pe care l-a procurat în buzunarul de lângă inimă. Efectiv, avea un buzunar aici sus la kimono și l-a pus înăuntru să fie cât mai aproape de sufletelul ei. După care, pentru că toate astea nu erau de ajuns, și-a pus degețelul în lichidele roșii care erau acolo pe pat, ok, din zona genitală și a scris pe pielea lui, pe coapsa lui și pe cearșaf, Sada plus Ishida egal inimă. După care a luat cuțitul și a gravat în pielea lui, pe mâna stângă, numele ei, Sada. Să știe că îi aparținea ei. După care l-a îmbrăcat înapoi pe acest bărbat și a pus suvenirul în geantă și a plecat lăsându-l în camera de motel. Când a trecut pe lângă recepție, le-a spus muncitorilor de acolo: vă rog, nu-l deranjați, e foarte obosit și doarme. După care a mea s-a dus în oraș la cumpărături zburdând de fericită, ok? Organul genital al iubitului ei era încă în geantă, efectiv s-a plimbat cu el prin tot orașul, a vrut să-i arate lumea, ok? Să îl întrebe dacă îi stă bine rochia de pe ea. După ce și-a terminat peripeția, adrenalina s-a cam dus din corpul ei și și-a dat seama ceea ce a făcut și l-a sunat pe Goro, pe care nu l-a mai văzut de câteva luni de zile, acest bărbat care a susținut-o cu tot ceea ce făcea în această viață. Când a ajuns la el acasă, a căzut pe jos și a început să plângă și să țipe. Îmi pare rău. Goro, săracul, credea că această femeie își cere scuze pentru că a dispărut atâta timp fără să-i zică ceva sau pentru că pur și simplu s-o fi întâlnit cu vreun alt bărbat. Sada încă nu i-a spus ceea ce a făcut. S-a culcat cu Goro în acea seară. Da, ok. După care a plecat și s-a ascuns la o cameră de hotel sub un alt nume. Efectiv s-a dus acolo, a dat un alt nume și a stat în acea cameră de hotel. 3 zile mai târziu, pe 19 mai, lucrătorii de la motelul în care era Ishida trebuiau să facă curățenie în acea cameră. Omul meu plătise pentru câteva zile și trebuia să-și facă check-out-ul de acum, ok? Așa că oamenii mei au intrat peste el în cameră și l-au găsit în stare de putrefacție și plin de lichide roșii, mai ales în zona genitală. Prima de pe lista de suspecți, nu știu cine să fie oare. Sada, a cărei nume este gravat pe brațul stâng, sau Sada, a cărei nume este scris pe cearșaf cu sângele omului. Toată lumea este panicată. Toată lumea o caută pe această femeie jefuitoare de
măciuci. Ea se ascundea în acest hotel, bineînțeles, și nu încerca să scape de justiție, ok? În astea 3 zile cât a stat în acest hotel, se pregătea să își ia viața, dar înainte să își ia viața, trebuia să-și mai petreacă ultimele zile împreună cu organul genital. Zi de zi îl despacheta din această revistă, îl punea lângă ea și se uita la el ore în șir, îl mângâia și își satisfăcea plăcerile cu el. Era prea atașată ca să îl arunce. Chiar și după ce a început să miroasă a carne stricată, voia să își ia viața cu suvenirul strâns în brațe. Voia să își ia adio de la el înainte să ajungă pe lumea cealaltă. La 4 zile după ucidere, poliția i-a dat de urmă și au găsit-o în acest hotel în care se ascundea și s-a predat cu zâmbetul pe buze. Efectiv s-a dus în fața lor, s-a uitat în ochii polițistului și i-a spus: pe Sada Abe, o cauți, nu? Puteți să mă arestați. Iar autorităților nu le-a venit să creadă că această femeie elegantă, mititică, îmbrăcată atât de frumos, a putut comite o așa crimă. Așa că Sada a băgat mâna în buzunar, a scos bărbăția lui Ishida, care era strivejită și de o culoare foarte stricată. Arestați-mă odată! Nu vedeți? Aici, dacă vreți dovadă. Arestați-mă! Sada a fost, bineînțeles, arestată și când a fost întrebată de ce i-au luat organul, a zis că voiam să îi iau capul sau corpul, dar erau prea grele, așa că trebuia să iau ceva care era ușor de cărat și care îmi era foarte drag din corpul lui. Era foarte calm în tot timpul ăsta și în momentul în care descria tot ce s-a întâmplat în acea seară la motel, era extraordinar de fericită. Singura mea opțiune era să îl omor. Nu voia să se căsătorească cu mine și chiar dacă eram nevasta lui, tot avea să mă înșele. Asta era singura mea opțiune. Acum o chestie foarte interesantă pe care țin să o menționez. Organul genital al lui Ishida a fost ridicat și prezervat în așa fel încât să fie pus la un muzeu dintr-o universitate de medicină. Și toată lumea putea să se ducă și să vadă acest organ genital care a fost furat și ținut timp de 3-4 zile de o gheișă care nu era întreagă la cap, bineînțeles. În ziua de astăzi nu se mai afla acolo. Dar problema e că nu a fost îndepărtat pentru că e vorba de un organ genital și știți voi, este expus pentru public să vină să îl vadă. Problema este că a fost furat. De-aia nu mai este acolo. În fine, ne întoarcem la caz. Noiembrie 1936, Sada avea să treacă prin primul proces. Lumea s-a îmbulzit în fața tribunalului în speranța că o pot vedea pe Sada, femeia care a șocat o țară întreagă. Unul din membrii juriului a și declarat că procesul a fost atât de explicit încât s-a excitat în timpul procesului. Și de ce ai declarat așa ceva? Asta e întrebarea. De ce ai declarat așa ceva? Sada a spus mai târziu că îi pare rău că lumea o vede așa, ca o femeie perversă și obsedată. Lumea nu înțelege că ce am făcut a fost din iubire. Femeia noastră a fost găsită vinovată pentru crimă și mutilarea unui corp, iar pedeapsa maximă era de 10 ani în închisoare, însă ea a cerut să primească pedeapsa cu moartea. Într-un final, a fost condamnată la 6 ani de închisoare. Nu s-a declarat niciodată de ce a primit atât de puțin, dar ea a fost eliberată la 5 ani după ce a primit pedeapsa, în mai 1941. După ce a ieșit din închisoare, își trăia viața sub un alt nume și ca amanta unui bărbat. Nici o opinie nu am aici, ok? După ce identitatea ei a fost făcută publică, Sada a luat-o ca pe o oportunitate să se facă cunoscută pe această planetă și să câștige bani într-un alt mod. A început să dea interviuri, să fie chemată la diferite programe de televiziune și era văzută ca o eroină. O femeie care a trecut prin prostituție, care a fost abandonată de părinți, care nu a știut niciodată ce înseamnă dragostea și așa a ajuns să comită o crimă atât de oribilă. Ultima ei apariție a fost într-un documentar din 1969, când avea 64 de ani, iar 2 ani mai târziu, după 1971, Sada a dispărut. Nu mai voia să apară în public, poate voia să-și trăiască restul vieții liniștită, dar nu știm exact când a murit. Ce este clar este că nu mai trăiește în ziua de astăzi. Și o chestie pe care am citit-o și asta este pur și simplu opinia mea de ce a ajuns această femeie să comită o astfel de crimă, ok? Femeia mea suferea de sifilis, ok? În acea perioadă, cum am mai spus, nu avea tratament și ideea este că din sifilis, dacă nu este tratat, poți da în neurosifilis, care afectează creierul și măduva spinării. Tratamentul pentru sifilis a apărut în 1943. Femeia mea a stat în închisoare până în 1941. Crima a fost comisă în 36. Deci eu mă gândesc că ea a dat în acest
timp în neurosifilis și ăsta a fost unul din motivele pentru care se comporta în felul ăsta. Este o posibilitate, nu este cert, nu a fost confirmat absolut niciodată și avem păreri împărțite în toată planeta. Ba că era o femeie nebună și obsedată, ba că a fost neglijată și că asta justifică ce a făcut, ba că era o eroină care a reușit să scape de sistemul problematic al Japoniei din perioada aceea. Oricare ar fi, este cert că a reușit să omoare un om și să se joace cu măciuca lui vreo 4 zile până să fie prinsă. Sunt tare curioasă ce părere aveți voi la adresa acestui caz. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Sada Abe, iar până trauma viitoare, stay safe! Dacă veți vrea vreodată să vizitați prezervat în așa fel încât... Prezervat? Da, ok, am zis bine. Acum mă suni. Acum. Nu se răspunde acum. Tratată ca jegul Dusubunghi, da.